E 5:46, prima zi, New York, și mergem să prindem răsăritul. Hello, good morning, thank you. Very good, how are you? Thank you very much. Da, ospitalitatea new-yorkeză, sau mă rog, americană în principiu, pentru că toată lumea, după cum probabil majoritatea știți, când te salută, te și întreabă ce faci, e o chestie de politețe mai mult, nu se așteaptă cumva ca tot timpul să primești un răspuns sau să dai un răspuns la întrebarea asta, dar dacă o faci, ți se va răspunde înapoi cu siguranță. Da, nu s-a schimbat multe de azi noapte, de când am intrat în cameră. Este 5:55, deci aproape 6, soarele răsare la 6:20 și ceva. Acolo este Brooklyn Bridge, unde se văd luminile de la mașina de poliție. Noi suntem în zona Seaport, deci cumva în partea asta de râu, da? E 6 dimineața, e noapte. Mi se pare foarte ok, foarte safe. Îmi dau seama că ieri efectiv nu aveam cuvinte, nu puteam să vorbesc. Atât de impresionant mi s-a părut orașul. Dar încep să mă simt așa un pic din peisaj. Mulți oameni care merg pe bicicletă, probabil că e o modalitate mai rapidă de a te plimba, de a te transporta prin New York. Încercăm să ajungem în zona asta de Apiță, cum s-ar zice. Nu știu exact încă toate drumurile pe aici, așa că o să ne folosim un pic de Google Maps. Știu, era o cafenea, sau cel puțin ce pare a fi un muzeu aici. Aș vrea să mergem pe acolo pentru că a fost o priveliște foarte drăguță când am venit. Un alt lucru pe care l-am făcut cu brio a fost să trec pe roșu pe la trecerile de pietoni, pentru că toată lumea face asta. Dar bine, nu sunt adeptul ideii că dacă toată lumea trece pe roșu trebuie să treci tu pe roșu. Dar cumva chiar toată lumea făcea asta și fără probleme. Și atunci am eficientizat și eu traficul ăsta și de cele mai multe ori a fost ok, adică nu a zis nimeni nimic. Vedem dacă îi să luăm oameni, dar asta este. Trebuie să ne asumăm prostiile pe care le facem. Nu știu cum sunt alte zone, bănuiesc că prin, nu știu, Brooklyn, Bronx, zone de genul ăsta, probabil că nu e o idee bună să mergi la ora asta cumva să te plimbi așa cu camera, dar pe aici nu se anunță probleme. Și dacă se anunță, le rezolvăm pe măsură ce se anunță. Da, deci asta este zona Seaport. Și mă aștept să vedem un răsărit ca lumea. Nici nu am dormit foarte mult, că schimbările de fus orar au fost cumva mai neprietenoase. Dar asta nici nu e necesară pe afară. Da, am plecat la 10:20 din Belgrad, am avut zbor direct din Belgrad. Am făcut vreo 10 ore și am ajuns la 2:30 în New York. Deci cumva a fost o zi care s-a întins pe aproape 30 de ore, da. A fost cea mai lungă zi pentru mine, dar a fost un zbor foarte ok. Cei de la Air Serbia chiar sunt ok. Loc la picioare, mâncare, chiar a fost neașteptat, să zic. Și mi s-a părut foarte, foarte rapid zborul. Chiar nu am simțit că am stat foarte mult în avion. Mi se pare foarte amuzant mesajul ăsta.
You're not alone, deși 2 săptămâni prin York cam asta sunt alone. E un pic ironică situația. Acolo este Brooklyn Bridge și Seaport. Să vedem cum reușim să ne apropiem de situație. Dar probabil sunt singurul care a venit atât de departe ca să vadă răsăritul ăsta, ceea ce mi se pare o idee excelentă, aș putea spune. Bună dimineața! Dragi prieteni ai muzicii, cam asta e situațiunea. Multe nu vreau să vă zic, doar când am ceva important de spus. În rest o să vă las să vă bucurați de peisajele astea. Dacă vă place ce vedeți, dați și voi un like, un share, subscribe, cum se zice aici. Apăsați cloțopelul, dați voi ce vreți pe acolo. Evident că una dintre cele mai cunoscute zone din New York este Times Square. E plină de turiști tot timpul și sunt curios să vedem cum arată și care este atmosfera. O să luăm metroul până acolo. Urmează într-un viitor video să vedem exact cum este să călătorești în New York cu metroul, cât de greu este, care sunt costurile și cât de repede ajungi dintr-o parte în alta. O să mergem la stația de metro acum, încercând să ajungem la Chelsea Google Store, unde ei se laudă că avea acest telefon în stoc pe care eu doresc să-l achiziționez. Aici, lângă Pace University, se află stația de metro în care trebuie să intrăm. După aceea continuăm cu
Union Square. Ocazia asta să vă povestesc un pic despre Metrocard de la MTA. Trebuie să mergem uptown, evident, cu 4. Am venit eu pe aici, asta merge downtown, dar nu ne trebuie downtown, ne trebuie uptown, așa că o să mergem pe aici.